Să duci încolo, da. Da, gata. Uite acolo, uite. Ia. În acțiune, cum îl cheamă, mă? Happy în acțiune. Hai, go. Uite-l că a prins și sus. E rău, nu? Da. Oh! Ce-mi dat? M-a scăpat. Na, ce reușești? Hai, da, ia, că mă păcălești pe mine. Hai, aruncă. Ia, că vine. Hai, că ți-i de rău. Ia. Da. Și acum un zoom la cățeluș. Ia uite-l cât e de cu minte. Se văd, uite. Să văd. Da, e cățel cu minte, nu? Ia, stai. Lasă. Good. Îl filmezi acum sau? Da. Gata.